7,1. Oi, de capul meu! Libertate! Libertate! E mare! Mai dăm drumul la pânză, dar mai încolo, dacă scade sub 7. Ce faci, capitan? Înțeleg, timorul la 26, 39. După cum vă spuneam în episodul trecut, după o lungă așteptare, am început cu bucurie sezonul 2025, plin de speranță că va fi cel mai bun de până acum. Am pornit cu optimism în călătoria noastră spre Mesolonghi, un loc care ne-a cucerit în toamna trecută și unde ne doream tare mult să ne întoarcem. Și nu e regulă. Nu un pic să vezi. Cu cât mergem? Stai așa. 7,1. Oi, de capul meu, nu ne-a credeai sau ce avem pe 1? Da. Oi, de capul meu. 7,7. 7,1. Mamă! Să cunoaște că a schimbat propela. Libertate! Libertate! E mare! Liberation Day, cum spun alții. Liberation Day, da. În sfârșit. Liberation Day. În sfârșit suntem liberi să facem sailing, să ne bucurăm de vară și de tot sejurul. Să mușcă, mișcă barca, vedem dacă ne obișnuim cu barca, nu e rău. Ei, oare, la început s-ar putea, dar ținând cont că vremea e ok astăzi, chiar abia așteptam să avem parte de sailing și să plecăm din marină, că totuși am stat. Dăm drumul la pânză, dar mai încolo, dacă scade sub 7. Da, e ok vremea. Da, Ți era dor de sunetul ăsta? A sailing-ului? Da. Deci așa o primire, nici nu îndrăznesc să spun nimic, e perfectă. Valuri aproape deloc, vântul numai bun din spate, din direcția care trebuie. Perfect. Da, o să aveam o tură lungă de 20 plus 15, aveam vreo 35 de mile, 37. Da, erau vreo 6 ore jumate de mers. Nu, mai avem 4 ore, 5 ore. Ajunge până la ora 12, probabil, când ne legăm, numai bine. Capitan. Înțeleg, timorul la 26, 39. Abia fac 4 noduri. De la 10 noduri au ajuns dintr-o dată Curent de 2,9 noduri. curentul de 2,9. Exact din față, și 25 de noduri. Le-au venit așa dintr-o dată. Iarăși podul ăsta e teroare. Cu cântec podul ăsta, da. Și ai curaj să treci tu sub pod? Oh my god, trecem iarăși! Acum vreo 2 săptămâni, 3 săptămâni, cât? 3 săptămâni jumate aproape, am trecut pe pod. Iarăși ne-a venit rândul să trecem pe sub pod. Iubim podul. O dragoste
Podul ne aștepta cu vânt puternic, curent împotriva noastră. Da, iarăși avem o vreme minunată. Dar na, totul bine chiar așa. Trece mare? A mai crescut? Ia, trece! Bravo, Tudor, ai reușit să treci! Faci sailing acum, faci sailing. La Ticona, da. Capitan, e bine? Bine, doar că Îți mai liniștești vântul ăsta? știu, să vedea. Și am ajuns din nou în Mesolonghi. Am făcut iar alongside. Avem un vânt ușurel. Am avut vânt mai puternic, dar acum s-a mai liniștit un pic. Cred că suntem la 15 9 de totuși. Acum 15, da, dar mai devreme au fost mai mult. Da, da, bătut tare. Aici e domnul capitan. Să trăiți bine. Bine. Bine, bine. Ce faci? Trebuie să bea o cafea. Oh, ce drăguț. Unde, aici la malul mării sau în oraș? No, în oraș, ca să facem pași. Da, mergem un pic în oraș. Am florit salcămul. Osmeroase. Superb. Și alături un copac de clementine sau mandarine, nu știu ce. Suntem în grădina eroilor din Mesolonghi, unde sunt comemorați eroi care au murit în timpul asediului otoman din 1826, când locuitorii orașului au ales să iasă eroi spre libertate, în loc să se predea. Acest act de sacrificiu a impresionat profund opinia publică europeană și a devenit un simbol al luptei pentru libertate. Aici se face miel la rotisor. Oh my god, ce... Spuneați că vine Paște. Așa se face bămielă. De carne. Așa mai kilogram. În această seară de Vinerea Mare, la Catedrala Metropolitană Sfântul Spiridon, are loc una dintre cele mai emoționante tradiții ortodoxe, slujba prohodului. După slujbă, epitafiosul, simbolul mormântului lui Hristos, atmosfera este solemnă, iar în multe locuri, cum este și aici, fanfara locală însoțește procesiunea cu muzică funerară. Hristos a înviat. În noaptea de înviere am participat la o slujbă impresionantă, iar la miezul nopții întreaga piață s-a luminat de artificii, clopotele au început să bată, iar credincioșii și-au împărțit lumina în liniște și bucurie, o experiență de neuitat într-un cadru cu adevărat special.
Bună dimineața! Bună dimineața! A venit ploaia de dimineață, În sfârșit. iar noi ne bem cafeluța în cockpit. Ne amenință de 3-4 zile, cred că toată săptămâna ne-a amenințat cu ploaie. Dar Și e acum a venit o ploaie ușurică. o ploaie de vară. Good coffee. Good coffee a făcut Ania dimineața asta. Vântul nu e aproape deloc. Da, e foarte puțin vânt. Din Mai păcate e 9 rapsul, nu facem curent și eu tot mă supăr. O să treacă norul ăsta, orățel. Și pe urmă Vine alt nor. vine al nord, dar o să consumăm mai puțin curent astăzi. Da. S-a liniștit ploaia. A plouat 10 minute, cred că. Mai bine, stai liniștit. Mai vine altul. Snuri. Migvicioși. Care se apropie. Cablul ăla să fie bun. Nu știu. Deci, după 3 ani de Ultimatron France, se pare că una din baterii a luat o razna și a început să tragă singur toată încărcarea, descărcarea, și dimineața ne-am trezit cu 0% baterie. Așa spunea BMS-ul, raporta BMS. Într-adevăr avea voltajul cel mai mic, dar foarte ciudat era că cealaltă baterie era 100%. Am vorbit cu prietenii mei, unul îl cheamă Claudiu, celălalt îl cheamă ChatGPT. Mi-a zis că nu e bună, că sunt pus pe cheltuieli, treburi dintre astea. Au zis să ne încarc toată full, să descarc, să... N-avem condiții, n-avem soare, n-avem nimic. Până ajungem la prima marină, am făcut noi niște încercări aici să schimbăm cablurile. Ele erau plusul plecat de aici, minusul plecat de aici. Erau cumva în diagonală, teoretic, dar cu toate astea, când am schimbat cablurile, deja bateria care era moartă nu mai dădea deloc curent, deși ar fi trebuit cumva. Așa că am decis să o suspend deocamdată. Mai stăm în 3 baterii, nu? În total cât Da, avem 3 baterii, în total aproape 600 de amperi. Suntem... Acum că e primăvară, nu e foarte caldă? Și vara e ok, nu e așa mare problemă. Problema noastră era Starlink-ul și congelatorul. Acum că Starlink-ul l-am suspendat pentru că merge bine 5G local și Starlink-ul merge foarte prost, de la 300 de mega cât erau anul trecut și upload-ul relativ ok, 5-10 era, acum download-urile au ajuns, câteodată aveam 5 mega. Deocamdată mergem înainte. Ce dețin aici? Ce mai dețin? Este o mică bombă. Aici, de exemplu, e plin cu apă. Este boilerul. Boiler, da. Așa. Care dacă își dă drumul un furtun de ăsta și duce peste astea, face bum, probabil. Sperăm să nu se întâmple. Deci boilerul, bateriile. Dar peste baterie avem un capac, deci nu e hermetic, dar... Baterii de mașină pentru motor. Așa, bateria de motor, de pornire. Asta este bateria de la bateriile casei, una desfăcută. Mai avem 2 în față. Acolo e chargerul solar. Cutia neagră e cutia de căldură. Iarna, Webasto. Mai departe se continuă cu autopilotul și alte treburi. Destul de mult. Aici toate... Cam multe chestii îngrămădite în cutia asta, dar nu. Toată cutia, tot ce e aici e sub pat unde dorm eu. Da. Tania doarme pe mică bombă. Pe mică bombă. Și pe partea lui Petrică e... Și ea doarme pe mică motorina. Bombă, dar nu arde așa tare. E motorina pe partea cealaltă. S-a trezit Tania dimineață și a zis că face piu-piu. Când am auzit că face piu-piu, am zis că e nasol. Ce e aici? Ce e aici? Aici spune că nu mai încarcă nimic, că e 100%.
Din orașul Mesolonghi, la aproximativ 5 km sud, este o insulă în lagună numită Torlida. Este accesibil atât cu mașina, cât și pe pista de biciclete. De aici se pot admira casele construite pe apă și o priveliște superbă asupra peisajului unic al zonei, apusului de soare și a mării. Aceste căsuțe din lemn serveau inițial ca adăposturi de odihnă pentru pescari, dar în prezent multe din ele au fost transformate în case de vacanță. Aceste lagune au valoare istorică pentru greci, fiind folosite pentru transportul de provizii către tabăra greacă în timpul luptelor contra turcilor în Revoluția Greacă. Printre atracțiile zonei se numără bărcile tradiționale de pescuit, garduri și ferme de pești. Am ieșit la plimbare? Da. Suntem obosiți? Nu. Deci avem 7 km făcuți. Unii au obosit, unii abia s-au încălzit. Nu știu. Deci cum e? Are you okay? Everything okay. Everything okay. Okay. Still standing. He wants to go back. Abia așteaptă să iau un scaun, să așeze. Un scaun și o cafea. Și o cafea și o Și apă. sticlă de apă rece. Abia așteptăm. Da. Good. Mai avem un pic, vreo 2 km. Da, am ajuns. Un pic mai. Ce-a fost mai greu trecut. Ne mai întoarcem o dată. Dar nu. Paștele a fost despre oameni faini, mâncare bună și plimbări fără grabă. Alături de Stelo și Tatiana am râs, am mâncat, poate prea bine, și am tot povestit, exact cum trebuie să fie o zi reușită.